Ce-a luat aici? Bă, dar folea lui gata. Mama lui de smoke, pot să-mi dau să merg. N-a trebuit să hai bomba pe jos, hai, ieși. Hai mă, nu vă mai feriți, bă, ieșiți, bă. De ce vreau să moară? Ai și spăielă, mă sparia pe unul. Hai, trebuie să mă văd. Hai toți băi. Hai. Să-l bă, da pleci mie, mă, din spate. Mă, cum să... Hai. Haideți-mi. Calmă! Bine, Andreea, Ți de afară. Ne-ai fricat. Eu te cer de cap. Păi eu asta ziceam. Nu-l mine, nu target în mine. mă, ei pleci, mă, ca un din cauza ta. Nu sărba. Azi ce mai bun jucător. Intrați de acolo, lasă-mă cu AVP-ul, ce să te pui, mă? Mă stop. Na, căucat. Eu te văd cu trage în el. Hai, ieșite. Na, hai că Dacă nu joci în echipă, normal. Hai, ieșite sus pe pod, ieșiți pe pod, nu te mai capa acolo. nu te mai opri aici. Nu-l vezi, băi, salam. Băi, bomba ce căutam acolo, luați unul bomba. cine e la red, mă? Băi, da. Mă uitam jos la bomba. Nu dea număr, da. Am lasă, i-am dat flash și direct a ieșit pe mine. Mamă, ce mi-a dat botul și mă. Mă duc cu flash-ul în mână. Ai pe Zinx 90. Păi mă, că-l te
Uai, bine. Salut, bună seara! Bună seara. Salut. Gun Grave 99 este... Băi, Red Gen, ești tare bun, mă, la can.